Salut! În clipul de azi îți voi arăta cum repari un cuptor cu microunde care aparent funcționează, doar că nu încălzește nimic. Este o reparație simplă, durează 10 minute și dacă suntem atenți și urmăm instrucțiunile cu atenție, nu avem ce să pățim, nu este niciun pericol. Trebuie doar să deconectăm aparatul de la priză în prima fază, desfacem capacul verificăm condensatorul, scot și pântându-i bornele ca să nu fie încărcat, să nu avem surprize. În cazul nostru nu este, după care desfacem această cutie de plastic în care se află o siguranță, care de obicei se arde, ceea ce cauzează defectul cuptorului cu microunde să nu încălzească. Desfacem carcasa de plastic și verificăm siguranța. Este o siguranță ce o găsim la orice magazin de electronice, nu e scumpă. După ce am schimbat siguranța, montăm totul la loc, după care facem o probă. Conectăm din nou microonda la priză și facem o probă.
vedea, nu e mare lucru. Trebuie să fim atenți, să nu ne grăbim și să ne protejăm. Cuptorul nostru încălzește și e bun de pus în funcțiune.